ăla variat să aude sonorul când am întrebat-o despre bocarul nordic. Nu e vechi. Lasă-mă cu mizeria asta pe care au făcut-o dacă m-a pupat, înseamnă că sunt bucuros, nu ară bine, nu? Da. Dacă mă pupă, Justiție, nu corupție! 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 Vrei să-l faci vedetă? Cum ai catalogat situația în care Vrea se să mă află facă România? vedetă. Nu trebuie, a fost. situația în care se află România, pe primul rând, este de vină